Fosta iubită a cântărețului de manele Nicolae Guță a fost adusă în stare gravă în spital după ce ar fi fost lovită cu ciocanul de actualul soț. Daniela Roba, actualmente cunoscută ca Make-up Artist în Timișoara, a anunțat în urmă cu câteva săptămâni că ar intenționa să divorțeze. Luni seară, se pare, între cei doi au apărut discuții, iar lucrurile au scăpat de sub control. Cei doi se aflau acasă când au început să se certe, iar într-un moment de furie, bărbatul a lovit-o cu putere. Speriat, soțul Danielei Roba a sunat la 112 și a anunțat faptul că soția lui are nevoie de ajutor. La fața locului au ajuns polițiștii și medicii, doctorii au reușit să o stabilizeze și au transportat la spital, dar femeia este în stare gravă. Bărbatul de 45 de ani a fost reținut pentru 24 de ore pentru lovire sau alte violențe și va fi prezentat magistraților cu propunere de arestare preventivă. Fosta iubită a cântărețului de manele Nicolae Guță a anunțat cu mai mulți ani în urmă că renunță la viața tumultoasă din showbiz și că s-a decis să urmeze calea credinței. Daniela Roba și actualul soț au împreună două fete, relatează știrile ProTV.ro.